Salutare, domnule. Hai să vedem cu ce te putem ajuta azi. Salutare, Bună Răzvan! dimineața. Salutare, Adrian! Neața bună! Uite, să știi că am avut mai multe întrebări, dar unele dintre ele au fost clarificate de celelalte podcaster. Dar am rămas cu o chestie. Ai avut un invitat care spunea că pune clienții în contact direct cu fabrica. Și ziceai că e o idee foarte bună și că nu există, adică, mă rog, că ea e viitorul. Și ai lăsat de înțeles ceva de genul că distribuția sau lanțul ăsta se va scurta sau distribuția chiar va dispărea. Și am auzit chestia asta, chiar am auzit-o de la un manager, de la o companie care are cifre de, mai știu, câteva zeci de miliarde. Și n-am cerut detalii. Și întrebarea mea e următoarea. Viitorul comerțului sunt platforme automatizate și asistate de AI sau, adică totuși Asta e și ai întrebarea mea, logistică? domnule. Deci asta Asta e e și guru întrebarea mea. Răzvan. Răzvan, ești oracol, mă, frate, Delhi. Da. Ok, Lumea se există așteaptă de la teorii. mine ca eu să știu viitorul, dar singurul lucru pe care îl știu sigur este că lumea va tinde mereu spre o normalitate. Și ideea este că oricine de pe lanțul de distribuție care nu aduce cu adevărat valoare va dispărea. Asta e pur și simplu pentru că lumea mereu va tinde spre o normalitate, chiar dacă noi avem impresia că, uite, s-a plecat de la o normalitate, s-a dus într-o anormalitate, cum a fost cu pandemia, cum este acum cu ce naiba se întâmplă și cu atrocitățile din Ucraina și așa mai departe. Dar se întâmplă lucruri care scot lumea din echilibru sau care duc, chiar dacă nu era într-un echilibru, îl duc așa mai într-o extremă mai mare decât era. Chestia asta se observă, iar apoi apar business-uri, apar guverne, apar tot felul de lucruri care să aducă lucrurile spre o normalitate. Același lucru se întâmplă cu feminismul, același lucru se întâmplă cu absolut toate celelalte lucruri, pentru că dacă e să ne uităm la lucruri simple, cum e feminismul, apropo, mi se pare cel mai prost nume posibil care poți să-l dai la ceva unde vrei egalitate între sexe, adică numele face, cred că cea mai mare problemă cu mișcarea asta e numele, nu faptul că orice bărbat, cel puțin în lumea noastră de acum, ar fi de acord cu faptul că orice ființă de pe pământul ăsta ar trebui să aibă exact aceleași oportunități. Ce face cu ele e problema lui, dar ar trebui să aibă oportunități egale. Dar faptul că i-au dat un nume care te duce într-o altă extremă, Extremă, da. N-au făcut altceva decât să facă pe alții care n-ar fi avut nicio problemă cu egalitatea să zică Da. fuck it, eu nu vreau asta. Știi? Da, păi nici nu cred că e despre egalitate. Mă rog, asta e alt subiect. Ok, deci nu cunoaștem viitorul comerțului, Nu, dar totuși niște teorii există. ceea ce știm este că eu nu cred că distribuția va dispărea. Distribuția trebuie să rămână, cineva trebuie să distribuie lucrurile. Dar Exact, dacă este logistică, să te uiți în achiziții. anumite industrii, tu vei vedea faptul că pe lanțul de aprovizionare sau pe lanțul de vânzare sunt foarte mulți intermediari care nu aduc valoare. Adică dacă s-ar sări peste ei, nu s-ar întâmpla nimic, doar ar scădea prețurile. Iar pe partea care a început și ai zis, ok, este automatizarea totală viitorul. Chiar am scris în filozofia de duminică că e dilema mea, pentru că la care nu am răspuns. Pentru că ideea e cam așa. Acum lanțurile sunt destul de descentralizate. Adică aprovizionarea este într-un anumit sistem IT, lanțurile sunt într-un alt sistem IT, advertising-ul este într-un alt sistem IT, comerțul este într-un alt sistem IT, ele nu sunt legate. Dar, din nou, lumea tinde către o normalitate. Și atunci când se vor integra toate sistemele astea, din perspectiva mea, pur pe comerț, nu alte nebunii de educație și mai departe, pur pe comerț, atunci când
Omul știe exact ceea ce caută, nu mai are nevoie să fie educat. Dilema mea cea mai mare este cum vor concura alte companii cu prima companie care integrează toate astea cu un AI. Pentru că nu înțeleg ce altă valoare poți să mai aduci. Pentru că acum există tehnologia. Deci există în acest moment tehnologia să iei lanțurile de aprovizionare, să te conectezi direct la fabrici, să te conectezi direct la mediile de publicitate și direct la cumpărător prin e-commerce-uri și așa mai departe, astfel încât să automatizezi toată chestia asta. Și atunci tu te duci și îți faci, acum este Bam Bam Mag care face chestia asta și tu vii cu Papa Mag. Bun, dar ce poți tu să dai în plus? Ce valoare poți tu să aduci în plus? Pentru că nu mai ai de unde. Există foarte multe companii care se află în situația asta în care nu, adică unul face, hai să zicem, nu știu, Coca-Cola și TBF Cola sau Pepsi Cola, au vând cam același, adică apă, hai apă. Și cu ce aduci valoare în plus că vinzi apă? Toată apa e la fel, da? Nu e aceeași poveste. Nu e. Te bați în marketing, practic. Aici adică Papa Magul de care zici tu. Pentru că e-commerce-ul nu ține efectiv cont valoarea. Pentru că e-commerce-ul nu ține cont de brand. E-commerce-ul îți pune toate brandurile la dispoziție. Dacă tu vrei să cumperi, cumperi, dacă nu, nu. Noi aici nu vorbim de producători, cum se diferențiază ei. Pentru că acolo va rămâne aceeași poveste de a-ți face un brand, de a face marketingul necesar, de a sta în mintea consumatorului și mai departe. Dar problema apare este după aia de unde mă duc să cumpăr. De ce mă duc la Papa Mag sau la Poate fi politizată și chestia asta, știi? Unii o să tindă, nu știu, nu o să aibă, nu știu, nu donează pentru Ucraina, alții donează pentru copii. Mă rog, e o idee. Ok. Da, cumva susții, deci ai business-ul principal, după care există niște cauze la care contribuie și practic îți direcționezi banii la cel cu care rezonezi, cu cauza cu care rezonezi. Da, mă rog, asta e așa. Te vei duce, din nou, e o diferență. Una e brandul, celălalt e comerțul. Comerțul mie rezolvă problema ca după ce știu exact care e brandul pe care eu îl vreau, de unde mă o să-l cumpăr, de unde mi-este cel mai simplu să-l cumpăr, de unde mi-ajunge cel mai ușor. Ăla e comerțul. Eu la aia nu văd cum vor mai concura alte site-uri de comerț, alte business-uri de comerț în momentul în care prima companie vine și integrează toate aceste fluxuri cu IT și chiar există datele. Pe partea cealaltă ce spui tu, că unul cumpără cola, celălalt cumpără Pepsi, că unul cumpără de la Căzănescu, celălalt cumpără de la nu știu cine, aia tot va rămâne, aia nu se va aia nu va dispărea. Dar ideea este de unde se duce să cumpere. Nu va mai conta, pentru că, uite, săptămâna trecută mi-am luat, când am văzut-o de mai multe ori la un alt prieten la început și după aia la Adrian, tableta aia Remarkable. Păi, primul loc în care m-am dus a fost Amazon. Primul și primul loc. De ce? Că mi-ajunge a doua zi, că am un click pe care trebuie. Se vând pe Amazon? Nu cred că se vând pe Amazon. Nu, tocmai. A fost primul loc în care m-am dus. Nu m-am dus pe site-ul. Bine căutat. M-am dus prima oară pe Amazon și după aia când am văzut că nu pot să o iau de acolo, m-am dus pe site-ul lor. Asta ca să vezi ce-ți face convenience-ul din tine. Știi? Da, clar. Ok. Bun, mergem un pic mai departe. Vreau să te întreb dacă ai tu o teorie în care spui, măi, dacă vrei să delegi pe cineva să facă un lucru, ar trebui să ai minime cunoștințe despre domeniul respectiv. Și îți dai seama că nu prea poți. Era vorba de, uite, concret, dacă n-ai cunoștințe despre marketing digital, să zicem, și vrei să delegi o companie care să facă marketing digital, nu prea știi ce să le ceri, nu știi. Nu, poate nu. Nu, n-am zis. Okay. Asta este una din problemele antreprenorilor.
din perspectiva mea. Și anume faptul că nu știu să delege către, nu știu să delege lucruri unde ei nu au expertiză. Și asta e o problemă Asta e. mare a antreprenoriatului. Ok, și cum o rezolvi? Eu am fost odată la un curs unde Da. trainerul respectiv ne explica că pentru a exercita rolul de director general trebuie să știm undeva la, să avem undeva la 30 de competențe diferite, astfel încât dacă în compania ta îți pleacă directorul de marketing să poți să-l înlocuiești tu fără probleme, dacă îți pleacă directorul de producție să-l înlocuiești tu fără probleme, dacă îți pleacă șeful de IT să-l înlocuiești tu fără probleme. Și nu Un exagerez, fel de Leonardo aici este da unde. Vinci ale antreprenoriatului. Și ghiși Da. ce, l-am crezut o perioadă. Păi, dar orice ne exprimă. Păi, apropo de asta, deci, noi avem o foarte mare. Nu cred că ne dăm seama cât de firavă este mintea noastră la logică. Pentru că logica nu este ceva. De multe ori considerăm că logica este adevărul. Dar e bullshit. Nu, logica nu este adevărul. Eu pot să fac orice să sune logic. La fel cum Putin face acum să sune logic ceea ce face și apoi alții fac să sune logic exact opusul. Logica nu este adevărul. Numai că mintea noastră tinde constant către logică. Vrea logică pentru că aia poți să o accepte ca adevăr. Și atunci dacă ai pe unul care este bun la debate, asta nu înseamnă că știe ce e bine, dar este bun la debate. Poate să explice orice rahat logic și dacă tu nu ai experiența necesară, îl iei ca adevăr. Și este unul dintre, nu vreau, nu defect, nu știu cum să zic, cum îi zice, mă, breșe. Bias, O breșă de breșe, securitate a breșe de creierului securitate. nostru. Da, uite, ieri discutam cu directorul meu de vânzări strict subiectul ăsta și îi explicam puterea lui pentru că. Băi, deci vrei să cumpără de la noi sau noi suntem mai așa? Și el avea o formulare, zice, băi, Viorele, trebuie să gândești în felul următor. Oamenii nu vor să gândească, nu vor să consume energie cognitivă. Și atunci când tu vii și spui, fă asta sau argumentezi și spui, pentru că, și dai două, trei argumente care par cât de cât logice, care par cât de cât că au sens. Nu trebuie neapărat să fie reale. Dar marea majoritate a oamenilor vor lua informația aia și o vor lua ca un adevăr pentru ei. Și o vor spune mai departe. Și aici îmi place Dar e Peterson studiu a făcut spus. pe asta. Da, sunt convins că sunt studii că așa funcționează lucrurile. Peterson spunea la un moment dat că, băi, foarte puțin din oamenii care trăiesc astăzi mai au convingeri, nu convingeri, insight-uri, nu știu cum să zic în română, înțelesuri despre viață și despre orice se întâmplă ale lor. Nu. Nu. Toată majoritatea lucrurilor pe care le spune, le spune că le-am auzit la alții, ne-au fost inoculate din copilărie, după care de profesori și de antreprenori, de mentor, de coach și așa mai departe. Și unele dintre ele sunt bune, altele sunt cum vă povesteam mai devreme. M-a apucat să-mi să... Eu am intrat în depresie, bă, trebuie să învăț 30 de domenii diferite ca să pot să conduc un business. Deci, unul, există, apropo, la propoziția pentru că cât de importantă este, există studiu făcut foarte interesant au trimis oameni să încerce să intre în fața altora la coadă. Era Ah, coadă, da. așteptau să nu știu ce și trimiteau Da. oameni să încerce Așa să este, da. intre în fața altuia și ziceau, l-au trimis pe primul, doar mă lași pe mine să intru în fața ta. A primit un anumit număr de nu-uri, un anumit număr de da-uri. După care au trimis alți oameni și au pus, pot să intru și eu în fața ta pentru că un motiv foarte, foarte puternic, de genul, am copilul mic care mă așteaptă în mașină și e cald, ceva puternic. Și a Da. primit un număr mult mai mare de da-uri, un număr mai mic de nu-uri. Dar partea interesantă a venit când au pus alți oameni să se ducă și să spună la fel dacă pot să intru în fața ta, pentru că și să dea un motiv derizoriu. Adică,
pot să intru și eu în fața ta pentru că am nevoie. Sau pentru că nu vreau să stau la coadă. Sau pentru că nu vreau să stau la coadă. Și ce a fost interesant este că diferența dintre cei care au dat un motiv foarte pertinent și cei care pur și simplu au dat un motiv care nu conta, a fost foarte mică. Adică numărul de dauri a fost asemănător cu cei care au dat un motiv foarte bun. Doar pentru că ai zis pentru că. Cealaltă parte este faptul că noi nu înțelegem că mintea noastră, scopul creierului nostru este să consume cât mai puțină energie. Așa suntem făcuți din ADN. Să ne optimizăm. La fel cum optimizăm codul într-un soft să consume cât mai puține resurse, același lucru face creierul nostru. Acum, cea mai puternică modalitate a creierului nostru de optimizare se numește presupuneri. Pentru că dacă noi am stat să evaluăm fiecare rahat pe care noi îl facem și fiecare lucru care ni se întâmplă, deci ne-am culcat după 3 ore de stat în de stat trezi. Mm-hmm. În fine. Pentru că ar consuma foarte multă energie. Bă, chestia aia mă înțeapă sau nu mă înțeapă? Chestia aia mă arde sau nu mă arde? Da? Și atunci, creierul nostru funcționează pe bază de presupuneri. Și, mai mult decât atât, atunci când îi se livrează o logică care îi place, nu mai vrea să mai își creeze singur propria logică. Nu, pentru că însemna să consume energie. Și atunci o ia exact așa cum e și o face a lui. De ce? Pentru că vrea să optimizeze procesele. Asta e și problema pe care a ridicat-o Musk de mai multe ori și i s-a spus că e nebun cu pericolul inteligenței artificiale în momentul în care ajunge la o anumită capacitate de inteligență. Și anume, la fel cum noi ne optimizăm pe noi cu enorm de multe presupuneri, același lucru va face AI-ul. Numai că, la fel cum noi ne optimizăm cu anumite lucruri care sunt groaznice pentru noi, la fel se va optimiza și AI-ul. Și ce faci în momentul în care ai o entitate care este de milioane de ori mai inteligentă decât populația întreagă și a făcut o presupunere greșită? Până când își dă acela ei seama că aia este o presupunere greșită, s-ar putea să nu mai fim pe aici. Și asta e una din probleme. Iar apoi, pe partea care tu ai zis-o cu delegarea lucrurilor unde tu nu ai expertiză, nu, n-am zis niciodată acest lucru, nu știu cum s-a înțeles. Tu, ca antreprenor, ai nevoie să poți să delegi lucruri în care tu nu ai expertiză, pentru că altfel n-ai nicio șansă să crești. Și atunci, majoritatea antreprenorilor de ce nu fac asta? Este pentru că ei sunt obișnuiți să delege lucruri în care ei știu cum se va întâmpla acel lucru. De ce? Pentru că așa pot să mențină controlul. Toți avem nevoie de control. Apropo, că se aud peste tot traininguri tâmpite care mă scot din sărite cu să renunți la nevoia de control. Ești un dobitoc. Nu poți să renunți la nevoia de control. Dacă ai lăsat controlul din firmă, te-ai dus dracu și tu și firma. Nu ăla-i scopul. Scopul este pe ce ai control. Iar problema antreprenorilor este că au control pe mijloace. Iar mijloace sunt multe, sunt enorm de multe. Și ajungi să te supra-saturezi și să nu mai poți să mai faci lucruri. Mai mult decât atât, dacă vrei să ai control pe mijloace, trebuie să ai expertiză. Pentru că altfel nu înțelegi mijloacele. Și de acolo vine și problema de a delega acolo unde nu ai expertiză, pentru că nu poți să delegi, pentru că nu cunoști mijloacele, pentru că nu ai expertiză și atunci te-a pus să iei expertiza, numai că expertiza se schimbă o dată pe săptămână și când dracului stai tu conectat cu toate informațiile, pe toate expertizele necesare într-un business. Și atunci ceea ce faci este să delegi rezultate. Asta e soluția. Tu, ca antreprenor, trebuie să știi ce. Și mai mult decât sunt cazuri în care acele rezultate vin peste 6 luni, poate. Dar nu contează când vin, tu trebuie să știi ce vrei.
Iar De-aia că nu le apoi, poți măsura în momentul ăla. Atunci, practic, ai perioade de câte 6 luni în care poate greșești. Aia e? Cam asta trebuie să-ți asumi? câteodată, dar în majoritatea cazurilor nu. Să explic de ce. Dacă tu știi, treaba ta ca antreprenor este să știi ce se poate și ce vrei. Dacă chestia care n-a fost înțeleasă foarte bine a fost luată din contextul în care am zis unui antreprenor trebuie să-și facă educație constant, să învețe constant, să înțeleagă ce se poate. Poate aia s-a înțeles că are nevoie de expertiză acolo. Nu. Da, I am. Nu. Asta e ca să E știi ce se foarte poate, pentru diferit că. să înțelegi ce se poate cu a avea cu adevărat expertiză în acel lucru. Da, 100% adevărat, ok. Bun, Treaba hai, ta este reformulăm. să te educi să știi ce se poate. Pentru că altfel nu știi ce să vrei, ce poți să ceri. Dar Exact. Exact, aia, exemplu cu digital marketing. Exact, nu știi ce să ceri, nu știi că există remarketing, nu știi că există, nu știu, tot felul de servicii, tot felul vezi, de. aici ai intrat în mijloace. Pe mine nu mă interesează remarketing. Ok, corect. Pe mine mă interesează faptul că știu că în industria asta, în industria, să zicem, într-o industrie în care eu sunt, un marketer bun poate să-mi aducă lead-uri calificate cu 5 lei sau cu 3 lei sau cu 1 leu. Pe mine aia mă interesează să știu. Dacă m-am educat și știu că asta se poate, asta pot să o deleg. Cum fac ei? Că fac cu remarketing? Că fac cu TikTok? Că fac cu PicPoc? Că fac cu MicMoc? Puțin mă interesează pe mine ca antreprenor. Pe mine mă interesează, ok, ce aș avea nevoie să cer. Și acolo am nevoie să mă educ. Dar în același timp, nu este deloc complicat să te educi. Pentru că nici măcar nu trebuie să citești mare lucru, doar trebuie să faci recrutări. Pentru că ceea ce ai, dacă tu te apuci și faci recrutări de lider de marketing și treci prin 10, 20, 30 de interviuri lungi cu oameni buni, tu ceri acelui om, tu îi spui, uite, asta e compania mea, ia zi-mi ce rezultate poți tu să aduci în primele 3, în primele 6, în primele 12 luni cu bugetul ăsta. Când ai 10, 20 de perspective, tu ajungi cât mai aproape spre adevăr. Asta e una din lucrurile neexplicabile în lume și anume, dacă faci o medie între părerile oamenilor, nu contează dacă au sau nu au expertiză, de cel mai multe ori e adevărat. Dacă tu te duci, dacă tu mă vede cineva pe mine, da? Să zicem, mă vede un grup de 1000 de oameni pe mine live, iar apoi se face un survey cu numărul de centimetri care ei cred că eu am ca înălțime, în momentul în care s-a făcut media, este al dracului de accurate. Și nu știm de ce se întâmplă. Nu avem o explicație foarte bună de ce funcționează, dar funcționează. Așa că prima parte este află ce. Și aia e partea ta de educație, dar e foarte diferită între expertiză și a ști ce se poate. Iar a doua parte este controlul pe parcurs. Și anume, motivul pentru care antreprenorii eșuează în astfel de delegări, este pentru că ei au delegat și apoi se așteaptă, mai verifică peste 3 luni sau peste 6 luni dacă au avut rezultatul. Păi nu funcționează așa. Și atunci ai nevoie de evaluări de progres. Ai nevoie de odată la 2 săptămâni de zile să te întâlnești cu persoana către care ai delegat rezultatul la pe 6 luni sau pe 12 luni sau pe cât l-ai delegat tu, și să îți arate progresul făcut pe lucrurile măsurabile. Atâta timp cât ai asta, tu o să-ți dai seama dacă ai în fața ta un dobitoc sau ai în fața ta un expert. Oricât de multă lipsă de expertiză ai avea tu în acel domeniu, e adevărat, cum că sunt unele, care eu le numesc țațe corporatiste, unele, nu mă refer aici doar femei, sunt mulți bărbați, țațe corporatiste, mai mulți decât am vrea. Și de ce numesc țațe corporatiste? Este pentru că știu să se detașeze de rezultat și să îți ia de fiecare dată ochii și emoțiile cu tot felul de alte probleme din business,
sau ce au rezolvat ei pe lângă ceea ce ar fi trebuit ei cu adevărat să facă. Iar dacă ești prins în jocul ăsta, ajungi să ții un om care nu e tocmai bun pentru că știe pur și simplu să se vândă sau să te manipuleze emoțional. Dar cred că orice antreprenor trece prin asta, trece prin a cunoaște ceva țațe corporatiste până când ajunge să le identifice instantaneu, la fel cum îl vedem și pe Adrian în multe, în multe cazuri, stăteam de vorbă și după 3 minute de vorbit cu cineva vedea, da, da, asta nu, nu, nu. Chiar dacă nu avea expertiză în domeniul ăla. Pentru că oamenii ăștia au niște scheme care toți le repetă. Le repetă constant. Sunt niște pattern, ok, da. Da, nu n-am foarte zis, bună ideea cu... Nu mai zic vreodată. Da, într-adevăr am... da, eu un pic de nuanță acolo, în expertiză e vorba de... ok, cunoștință a unor... a ce e posibil, da, ok. Trebuie să știi ce se poate. Trebuie. Da. Foarte bună ideea cu... Deci, nu mi-a trecut niciodată prin cap că poți să înveți recrutând. Asta e foarte, foarte bună. Ok. Dacă faci procesul bun. Corect. Adică... Ok. Deci uite că trebuie asta... într-o expertiză. Asta e un lucru la care trebuie să fiu expert, probabil, da. La nu neapărat să fii expert, dar când ai acele întâlniri cu ei, da, trebuie să vii pregătit și să nu-i lași să vină cu poveștile lor, cum au făcut ei incorporațiile lor. Pe tine te interesează tot timpul cum vor face ei la tine, cu resursele tale, în piața ta, cu brandul tău și așa mai departe. Concret. Concret, foarte concret. Doar așa înveți. Dacă stați doar să-ți povestească. Da, efectiv să-ți fac un plan pas cu pas, probabil. Sau... Pentru că tendința este de a veni și de a spune, păi uite ce fain ce am făcut noi la EMAG, dau un exemplu. Păi cum e tre? EMAG are buget de marketing nelimitat. Da. Înțeleg că ai scos tu lead-ul cu 0,7 lei sau cât l-ai scos. Da. Hai să vedem ce poți să faci la mine cu 100 de euro buget pe lună. Poate exact, și firma necunoscută. Da, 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 clar. Pentru că e un aspect aici. Cu bani, oricine poate. Cu bani, cu resurse, da. Poate oricine. Nu, da? Pe mine mă interesează ce faci cu scarcity, când n-ai resursele pe care le-ai avut în partea la tău. Sau dacă le ai, măcar cu resursele mele. Și asta nu o rezolv decât discutând extrem de concret și de a nu lăsa oamenii să devieze. Și am văzut, frate, am văzut director de marketing plătiți cu 6-7 mii de euro, da, în ședință trimestrială, care nu a avut competențele necesare să-mi deseneze funnel-ul de marketing și să-mi spună și mie punctual cât costă un click pe o anumită categorie de produse. În 4 ore mi-a dat prima dată informația că este 9 lei costul per click, 9 euro. Sau lei, nici mai contează, da? 2 ore mai te zice, stai că fetele mele au mai verificat, e 5 lei, ca să ajungă după 4, 5 ore, 6 ore, să vină din nou, deși eu făceam calcul, eram acolo, eram, să vină să spună, auzi, Adi, stai că de fapt e 1,7. Zic, dar tu ce salariu ai? Păi am 5.000 și cu bonusuri iau 7.000 de euro. Păi nu meriți, mă, nici 100 de euro din banii. Și sunt mulți așa care știu să se vândă foarte bine, care au avut noroc de a lucrat în companii mari, cu procese mari, corporații, au venit de afară, toate. Ei, de fapt, au fost o bucățică într-un sistem, a funcționat sistemul. Păi ei a ținut sistemul, nu au venit, n-au adus ei valoarea adăugată în sistem. Și o să vină la recrutare la tine și o să-ți povestească despre sistem, în loc să-ți povestească despre competențele lui. Și asta e un pericol foarte mare. De-aia durează atât de mult recrutarea unor lideri, pentru că ne păcălim aici. Și am trecut cu toții prin povestea asta, iar eu am trecut de N ori. Sunt bătătorit. Cel mai mare greșel pe care fac antreprenorii cu privire la recrutări și managerii, cei care recrutează și mai ales în recrutări, vorbim aici de recrutările de lider, pentru că recrutările de operațional sunt puțin diferite, pentru că ar trebui să ai o listă de responsabilități pe care ai putea să testezi expertiza omului și experiența omului pe acele responsabilități. Sunt destul de tehnice și nu e atât de complicat. Când recrutezi lideri, ei au nevoie
să aibă abilități din 11.000 de domenii și mai mult trebuie să aibă multe soft skill-uri care e foarte greu să le evaluezi într-un interviu. Dar greșeala pe care o fac, și aici nu cred că exagerez când zic peste 90% dintre antreprenori și manageri în interviuri, este ce spunea Adrian. În loc să se vorbească, să vină în acel interviu și eu ca intervievator să vin să spun în față, uite, astea sunt obiectivele companiei, astea sunt măsurabile, asta e ceea ce vrem. Și apoi să te iau în alea două ore și să te întreb pe fiecare lucru, să-mi spui, băi, cum vei aborda asta? Cum vei aborda asta la mine în companie? Și tu să ai abilitatea să-mi pui întrebările necesare, să afli informațiile necesare și chiar dacă nu poți să-mi dai un răspuns specific, că să zicem mai ai nevoie de o săptămână, două de research pe chestia aia, să poți să-mi faci clar cum vei aborda acea problemă. Dacă mergi în direcția asta, recrutările îți vor crește la cu totul alt nivel. Dar ceea ce se întâmplă în mod normal în interviuri este ce experiență ai acolo, ce ai mai făcut acolo, cum a fost în partea elaltă, cum a fost dincolo, unde vrei să fii peste 5 ani, de parcă asta e problema mea acum și așa mai departe. Și de asta o dau în bară majoritatea. Iar apoi, unde mai dau în bară este că în perioada de probă oamenii ăia nu au un set de obiective clare în acea perioadă de probă, astfel încât odată la două săptămâni de zile să pot să fac o evaluare de progres și să văd câteva lucruri critice pentru performanță. 1. Învață de unul singur. 2. Există caracter. 3. Există chimie între mine și el. 4. Se ține de lucrurile pe care le spune. 5. Atunci când lucrurile devin nașpa, când a avut un eșec și la sumă, sau dă vina pe echipă, pe departamentul X, departamentul Y și așa mai departe. Asta te ajută, la asta te ajută evaluările de progres la fiecare două săptămâni. Și de cel mai multe ori, în primele două, trei evaluări de progres, îți dai seama dacă ai de-a face cu un om ok sau nu. Mm-hmm. Și, da. Și nu înțeleg, apropo de asta, că eu zic și în cursul de management în TBF, explic cât de important este ca antreprenorii să continue interviurile chiar atunci când, și atunci când nu au nevoie de oameni pe poziția respectivă, pe rolul respectiv, pur pentru educația lor și networking. Pentru că oamenii buni, într-un interviu bun, îți vor da niște perspective la care tu nu te-ai gândit. Este o educație pentru tine imensă. Și apoi ajungi să ai network-ul. Dacă ești un om ok, dacă ești un nesimțit, nu o să ai niciun network. Dar dacă ești un om ok, o să ai un network. Iar atunci când o să ai nevoie, ai pe cine să suni. Asta urma să te întreb. Chiar dacă nu ai nevoie să faci recrutări, nu e ușor imoral? Adică nu le pierzi timpul la oamenii aia? În același timp îi ai într-o listă care, într-un fel, păi există... să spun ceva. Uite, eu sunt într-o extremă. Am pe cineva pe care vreau să-l recrutez de vreo 5 ani. Ah, okay. E mult. Dar de vreo 5 ani, odată la 2-3 luni de zile îl sun, mai ne vedem la o cafea, mai povestim. Ghinionul meu este că el lucrează într-o companie foarte faină și a început acolo programator junior și acum a ajuns să conducă vreo 200 de oameni. În anii ăștia el a crescut acolo. Și tot timpul mi-a fost greu să-l aduc la mine din cauza asta, pentru că acolo i s-a oferit tot timpul ce are nevoie. Dar asta nu înseamnă că mi-am oprit procesul de recrutare cu el. Și știe. La 2-3 luni îl sun și știe că de-aia îl sună. Dar ce s-a întâmplat? Ei, în anii ăștia mi-a trimis el alți programatori. Deci în timpul ăsta, pentru că am stabilit o relație cu el atât de faină, omul ăsta îmi recomandă și acum trimite el programator la mine, chiar dacă probabil nu o să reușesc să-l recrutez vreodată. Deci nu e despre imoralitate, este despre a sta cu oamenii, despre a discuta, despre a le spune, păi nu am o poziție acum în companie, știi, dar dacă vreodată te gândești să pleci, sau la noi poate găsim un loc. Hai să ne aliniem, să ne calibrăm.
Și am, uite, Gina, care este în momentul de față, este mâna noastră dreaptă aici în companie. Păi eu m-am întâlnit cu Gina înainte de a avea un loc în companie. Pur și simplu, mi-a venit o recomandare, mi s-a spus despre ea că e un om foarte ok și că ar fi bine să-l cunosc. M-am dus, ne-am cunoscut, ne-am întâlnit și ghiți ce, la 3 luni de zile după acea întâlnire, s-a ivit pe voia companie și în momentul am sunat-o. Hai să ne mai vedem o dată că se pare că la noi există un post. Și a fost o recrutare de succes. Și sunt mult mai multe contexte, pentru că, să zicem, tu n-ai nevoie acum de director de vânzări, dar când dai peste unul absolut remarcabil, și ți apare sentimentul ăla de băi, nu pot să pierd omul ăsta, creezi business-ul pentru el. Îi creezi linia de business pentru omul ăla, pentru că știi că ăla îți va aduce profit oricum. Pentru că este un om extraordinar. Asta unu. Doi, sunt mai multe modalități de a colabora. Faptul că nu te angajezi atunci, pentru că eu am deja director, asta nu înseamnă că nu poți să te plătesc, să vii la o întâlnire semestrială sau să-mi dai puțină consultanță sau să îți dau bonusuri dacă îmi recomanzi niște oameni buni pentru mine pe anumite poziții pentru că tu ai un network mai bun sau. Am mai zis într-un podcast că singurul avantaj pe care antreprenorii mai în vârstă îl au față de antreprenorii tineri nu este informația, nu sunt resursele, nu, nimic din toate astea, ci e network-ul. Cu cât ești mai tânăr, de cel mai multe ori network-ul tău este mai mic. Și e destul de simplu să te duci și la oameni care, să zicem, n-au fost în business, te duci la părinți, să zicem, n-au fost în business. Dar când te uiți și spui că ai o problemă, că nu-ți merge nu știu ce, le apare în gând. A, stai că aș putea să-l sun pe ăla, că am lucrat eu odată cu el nu știu unde și ăla s-ar putea să știe. E, să ai abilitatea asta, oamenii nu cred că realizează cât de importantă și cât de puternică poate să fie în scalarea unui business. Network-ul este rege, dar să-ți creezi un network, ai nevoie de disciplină, ai nevoie să fii un om bun. Dacă nu, îți creezi un network la fel ca tine. Ceea ce nu știu dacă îl vrei, fiecare e cu. Uite, o întrebare foarte specifică, tot legat de delegare. Pe partea de actualiza, uite, apare o pandemie, trebuie să ai termometru, trebuie să ai tot felul de măsuri, trebuie să studiezi legea ca să vezi exact ce ai nevoie. Apare, nu știu, PSU se schimbă, ai nevoie să ai, nu știu, extintoare, anul trecut nu trebuia, acum ai nevoie și mai departe. Se schimbă legi constant. Și pe cine de legi să facă treaba asta? O firmă de avocatură care să lucreze cu un assistant manager sau unde de legi chestia asta? Că nu poți să stai să citești legea în fiecare zi și toate ordonanțele de urgență care se publică. Sau cum rezolvi problema asta? Mi-e frică să nu apară o lege că trebuie să am un stingător roz de ziua femeii și să primesc amenzi foarte mari pe chestia asta, știi? Cum? Unde o deleg asta? Pe cine e responsabil la tine de asta? Nu este. Nu există. Păi Păi, alege. aici Stau pe una. E bun, ține mult de și domeniul de dacă nu are. activitate, să știi. E comerț. Dacă e vorba doar de sediu și de locația în care, deci dacă vorbim doar de sedii, de ai office-ul și așa mai departe, aici delegi, pui o responsabilitate către, nu știu, back office. Noi avem jurist. Noi avem o Deci persoană aveți externă, jurist, asta e, de asta e. extern, deci o colaborare externă pe care o avem de la început și ea se ocupă de, și ne anunță toate schimbările care țin de zona asta. Și așa este, se schimbă tot timpul. Trebuie să ai, nu știu ce, trusă medicală, trebuie să ai. Dar nu bat eu capul cu așa ceva. Este responsabilitatea ei. Da, o plătim, plătim, de Bun, cele și mai multe dacă ori plătim. omite, nu știe că aveți depozit care depășește o anumită suprafață sau ați uitat voi să o Păi informați, asta e pentru că vina nu ta. e că. Asta e responsabilitatea ta să-i transmiți toate informațiile astfel încât să te asiguri că are tot ce Ok, trebuie să-și bun, ai facă treaba. transmis toate informațiile și asta e următoarea întrebare. Omite. Ce faci? La urma urmei. Ai recrutat un om prost și îl schimbi. Da. Ok. Și poate fi în momentul în care lucrezi cu un colaborator de genul ăsta, poți să-l
tragi la răspundere în momentul în care omite sau greșește? Era evident, era clară întrebarea. Păi, să-l tragi la răspundere înseamnă să închizi contractul și el să nu mai câștige bani. Nu, el zice să pună daune interese. Amenda, de exemplu. Așa mai departe, da. Băi, dacă reușești să-l convingi la semnarea contractului, poate. Dar multe industrii, nu. Nu, am înțeles. Okay. Dar, din nou, ei tot plătesc. Pentru că de cel mai multe ori oameni ăștia sunt gen freelanceri și atunci când au pierdut un client, pentru ei contează. Și atunci ei tot plătesc. E în beneficiul lor să facă lucrurile bine. Acum, depinde și cât de critică este greșeala asta pentru business-ul tău. Cu cât greșeala este mai critică, cu atât vei aloca mai multe resurse și vei găsi oameni, companii specializate sau vei avea pe cineva intern. La mine, de exemplu, la categoria, băi, trebuie să le facem, dar nu se întâmplă nimic dacă vine ăștia și îmi dau amendă că n-am avut, nu știu ce, trusă medicală verde în loc de albastră. Ok, plătesc amendă și cu asta, basta. Nu o să mă dau peste cap, dar okay. Sunt alte chestii unde poate e corect. Aici este și cum este paralela aia cu firmele de contabilitate, că a fost un subiect în care eu am fost implicat, un debate mare pe formele de fiscalitate anul trecut. A venit cineva și a întrebat, face, domne, caut și eu un contabil, am doar două facturi pe lună și vreau și eu un contabil. Și se recomandau acolo, ajunsese la 50 de lei. Și am pus o singură întrebare acolo, zic, auzi, dar nu te supăra, care e valoarea facturilor? Și au început să țipe, inclusiv unii contabili, că, domnule, ce relevanță are, că ce mă interesează pe mine valoarea facturii? Păi, bă, tâmpitule, normal că te interesează, pentru că dacă alea două facturi sunt 10 milioane de euro, da? Greșeala la care, dacă contabilul tău greșește, tu te expui la niște greșeli, TVA-ul la 10 milioane sunt 1.900.000 de euro. Erau scăță cu TVA-ul. Deci tu te expui la un risc de aproape 2 milioane de euro. Evident că e relevant. Și atunci prefer să stau să am o firmă de contabilitate serioasă, poate mă duc chiar la Big Four, dacă e vorba de sume de-astea mari, chiar dacă îți dau o factură. Are sens să înțelegi ce zic? Adică cu cât riscul și e mai mare pentru business-ul tău, cu atât trebuie să găsești oameni mai competenți, cu reputația potrivită, cu skill-ul și ghiște. Și oameni care și-asumă răspunderea, pentru că sunt case de avocatură care și-asumă răspunderea. Cum și-o asumă? Au asigurări făcute. Și dacă ei greșesc pentru tine, plătește asiguratorul. Okay. Din nou, depinde. Există. Dar, din nou, ce spune Adrian, există când ai anumite cifre. Și asta era următoarea întrebare. Să rezolvi o astfel de problemă chiar merită. Dar multe din problemele cu care se confruntă antreprenorii, sincer, nu merită rezolvate. Merită să le lași exact așa cum sunt și când se întâmplă, plătești pentru ele, pentru că, pe termen lung, tu... E exact la concluzia la care au ajuns mulți care aveau parcuri auto. Și și-au dat seama după ceva timp că stai puțin. Noi dacă nu plătim casco, ne costă mult mai puțin la numărul de accidente pe care îl avem și toată povestea, ne costă mult mai puțin reparația atunci când dau ăștia cu ea în gard, decât dacă noi plătim casco. Statistic. Da. Da? Și atunci câteodată problemele pur și simplu nu merită rezolvate. Și văd, din păcate, destul de mulți antreprenori care încearcă să-și facă business-ul și viața extrem de safe. Băi, mâncava. Da, ok. Safe-ul e calculat, da? Safe-ul este în sensul că îmi calculez să văd, bun, consecința asta. Pot să o plătesc sau nu? De exemplu, când ai bani, foarte multe lucruri pentru tine nu mai devin ilegale. Cum adică? Ia explic-o pe asta. Atâta timp cât chestia aia nu e penală, pentru tine nu este ilegal, este o cheltuială. Înțeleg ce zici. Da? Pentru că de foarte multe ori, de exemplu, am ales să fac lucruri care erau ilegale, în marketing, de exemplu, pentru că puterea de marketing era imensă dacă o făceam și după aia au început să-mi apară echipele, să-mi vină să-mi dea chestii în cap, juridicul și așa mai departe, vezi că ne expunem, vezi că nu știu ce. Și am întrebat, ok, ziceți în care e amenda. Și amenda era, nu știu, 20.000 de euro, iar cheltuiala mea pe campania de marketing era 200.000 de euro. Ok.
Amenda, amenda intră în bugetul de marketing. Din nou, când ai bani, am înțeles. Ăsta e unul din rahaturile care nu e, cum să zic, unul din lucrurile care nu sunt corecte în viață, dar așa sunt. Da. Când ai bani, lucrurile ele, multe ai zdruncinat care... toți idealiștii și toți antreprenori ăștia cu caracter și cu etică și moralitate. Deci să nu mai zici așa, frate, că o să vezi comentarii acum. Ilegaliștilor. Deci poți parca unde vrei, nu doar că 100 de lei sau 150 sau 200 sau ceva de genul. Exact. Da. Băi, okay. Uite, îți dau un exemplu aici. Etica și moralitatea nu e asta. Etica și moralitatea e ce dracu faci pentru ăla de lângă tine, nu pentru reguli idiote impuse de stat. Companiile din România au obligația să depună bilanțul la fiecare an. Păi și la un moment dat am început să vedem că erau unele companii, măricele, care nu-l depuneau, efectiv, ani de zile. Și ne-am pus întrebarea, bă, dar ce se întâmplă? Și ne-a explicat un avocat. Păi este posibil, există o amendă de 5.000 de lei pe care unele companii aleg să o plătească numai ca să nu-și pună datele publice. Da. Bă, dar nu înțeleg, adică de ce îi face asta? Ei, uite, există în anumite industrie. Doar 5.000 de lei. Să nu vadă concurența pentru 5.000 de lei. Preferă să plătească 5.000 de lei decât să aibă informațiile publice. Și se întâmplă, că în România sunt cazuri. Da, am văzut. Chiar și este exact același lucru. E legal? Nu e legal. Este total ilegal. Că legea spune, până pe 31 mai trebuie să depui bilanțul. Ei, uite, oamenii ăștia nu îl depun. Na, ce bază le faci? Ok. Plătesc 5.000 și asta e. Este okay. Foarte... Ori fi etice, ori fi morale, că nu știu. Bă, o să fiu înjurat mult pentru asta. Dar... Urmează ceva bun. Asta este o abilitate pe care o câștigi crescând în business. Este la fel din perspectiva mea ca orice altă abilitate. La început... De exemplu, tu nu știi să faci recrutări. Și acum, după ce ajungi să faci câteva sute mii de interviuri, ajungi să știi să faci recrutări de lider foarte bine. Acum, asta poate să pară imoral pentru un antreprenor tocmai la început, care nu știe să facă asta și o dă în bară. Aceeași poveste este cu faptul că atunci când ajungi să... ai o anumită putere financiară, că tu poți să alegi să faci anumite lucruri care sunt ilegale, dar nu sunt penale, pentru că pur și simplu îți permiți să plătești amenda. E pur și simplu locul în care tu ai crescut. Așa că dacă este imoral ca eu să știu mai bine ca un alt antreprenor să recrutez sau să deleg sau să nu știu ce, este la fel de imoral că eu îmi permit să plătesc anumite amenzi pe care tu nu, deocamdată nu ți le permiți să le plătești. Dar, din nou, ăla nu este un punct în care tu ești obligat să stai. Nu te obligă nimeni să stai acolo. Fă mai mult și o să-ți permiți. Ok, de acord. O singură chestie ar mai fi. Am auzit de câteva povești astea, bau-bau. De exemplu, raportări la mediu. N-au făcut raportări la mediu, au... Nu știu din ce motiv au omis, dar eu din câte înțeleg, majoritatea societăților cu care comunic nici nu fac raportări la mediu. Dar am auzit de un caz Baobao în care a fost închis, a primit amendă foarte, foarte mare și a fost închis. Și de acolo am trauma asta că bă, totul trebuie să fie safe, că să nu cumva se întâmple Baobao. Nu totul trebuie să fie safe, trebuie să știi care e consecința. Trebuie să știi care e consecința și pentru asta ai nevoie de jurist, practic. Deci am... De jurist, de un avocat, de a avea un om cu expertiză pe care să-l consulți. Iar din perspectiva mea, un lucru pe care l-am învățat de la draga mea soție, este că niciodată nu consultă unul. Ea consultă trei. Orice ar fi, consultă trei. Da. Și apoi când face media, ajunge și pe undeva pe la adevăr. Da? Da, ca la recrutări. Cam același lucru ești cu, așa a făcut, așa și-a rezolvat aici pe mii de probleme, de exemplu, din conta. Când a învățat pe parcursul conducerii afacerilor că pur și simplu să te duci să întrebi un singur contabil despre ceva, te expui unui risc mare.
Și atunci are trei contabili pe firme diferite. Asta e o chestie care, o găselniță care iarăși a găsit-o. La fiecare companie care noi am creat-o, ea a luat alt contabil. Și motivul pentru, are câteva motive pentru care a făcut asta. Unu, dacă ai un contabil care știe despre toate companiile tale, începe să spună bețe în roate, pentru că vede anumite chestii care în mod normal nu s-ar vedea. Dar pentru că el știe cum stai în situația cu un anumit business, cum stai cu un alt business, cum stai cu un alt business, începe să-i aducă probleme care n-ar trebui să existe. Asta e unul. Și doi... Mai specific, nu am înțeles aproape nimic. Mai specific, zice contabilul, nu poți să vinzi din compania asta către compania cealaltă. De ce? Pentru că ești acționar în ambele. Grupe, și zic, okay. Da, dar este foarte justificată acea vânzare și cumpărare. Nu, okay. Nu este ceva ce încerc să fur statul acolo. Este foarte justificată. Eu așa mi-am împărțit centrele de cost și de profit. Compania aia cumpără servicii de la compania asta și compania asta plătește alte lucruri către compania asta. Când ai un singur contabil care le vede pe toate, îți aduce niște probleme care n-au niciun sens, dar pentru că li s-a întâmplat lor, nu știu când, cu unul care chiar vrea să facă chestii ilegale, ajuns să te... Am eu o vorbă românească, dar nu mai zic. De acord. Total de acord. Total de acord. Există niște legi în firme în grup. Pentru tranzacții mai mari de 100.000 de euro în grup, trebuie să faci niște... Da, sunt prețurile de transfer. Sunt prețurile de transfer. Există. Exact. Dar atunci când tu nu vrei să faci absolut nimic ilegal, e normal ca între astea două companii, chiar dacă sunt ale mele, să tranzacționeze împreună și să stau să mă cer constant cu un contabil că el vede lucrurile altfel, n-am chef. Și mai mult decât atât, chestia asta pe care, având contabili diferiți pe linii de business diferite și pe companii diferite, când are o problemă, trimite problema aia la toți. Și după aia primește răspuns de la toți. Și de cel mai multe ori are răspunsul potrivit. Da. Asta e recomandarea mea. Nu întreba doar unul, oricât de bun ar fi. Ok. Același lucru la avocat și la contabil, cred că se aplică. La toată lumea. Eu când am o problemă, disper pe toți. Sunt pe toată lumea. Da. Și vorbesc foarte serios. Deci eu când am o problemă unde nu simt lucrurile clare și unde mizele sunt medii spre ridicate, sunt pe absolut toată lumea. Fiscaliști, financiari, juridic, în firmă, în afara firmei, caut să văd cât mai multe puncte de vedere. Și asta o fac cam de 2 ani jumate, 3. Și, iar rezultatele sunt foarte, foarte, foarte bune. Adică ajung să iau niște decizii mult mai bune. Când văd multe puncte de vedere ale oamenilor, exact cum spune Răzvan, fiecare din experiența lui, pentru că fiecare are câte o poveste de asta. Păi stai că am avut eu atunci, a venit ANAF, s-a întâmplat așa și am trecut de curând chiar prin povestea asta cu firmele legate, unde a fost o mare bătaie de cap dacă trebuie să facem sau nu dosar de prețuri de transfer. Da, ok. E interesantă lumea afacerilor. Apropo de asta cu disper pe toată lumea, că a zis-o Adrian foarte bine. Pentru că am văzut un comportament care mă enervează la antreprenorii români și le e rușine să sune și să întrebe. Și mă scoate din minți. Pentru că ce fac? Ori le e rușine să sune și să întrebe. Pe cine să sune? Exact cum zice Adrian, îi disper pe toți. Toți care ar putea să-mi dea o perspectivă ok. Nu-i sunt că mi-e rușine, am înțeles. Nu-i sunt că mi-e rușine să nu-i deranjez, să nu știu ce. Asta... Aia abia așteaptă să fie guru. Asta, unu, că le dai lor importanță, dar doi, le deschizi și lor aceeași poartă. Să te sune pe tine atunci când ei au o problemă. Dar dacă tu nu faci pasul ăsta, ăla nu te va suna. Nici când el are o problemă. Și e un ciclu foarte tâmpit care se întâmplă acolo. Și doi, este oamenii sună pentru adevăr, nu sună pentru informație.
și o altă idioție. Sună pentru informații, nu suna pentru adevăr. Adică nu te sun să-mi spui tu care e adevărul. Te sun să-mi dai o informație. Adevărul o să-l decid pentru mine după ce am destule informații. Nu mai sunați oamenii pentru adevăr. Nimeni nu-l deține. De asta de foarte multe ori spun, bă, asta e perspectiva mea. Din experiența mea, din tot ce am trecut eu până acum. Asta nu înseamnă că am dreptate. Am experiență, de exemplu, pe marketing și pe scalat afaceri de... cred că am destul de multă și m-a corectat Adrian într-o chestie de nu venea să cred cât de dobitoc sunt când am văzut-o. Și am zis, bă, stai puțin că eu am experiență de vreo 20 de ori mai mare decât Adrian pe punctul ăla. Și tot n-am văzut-o. Că eram prins în rahatul ăla, că eram prins în nu știu ce, dar l-am sunat pe Adrian pentru adevăr. Pentru că nu făcea sens. Dacă era să luăm experiențele noastre, el avea experiență mult mai mare pe altceva, eu aveam experiență mult mai mare pe altceva. Nu făcea sens să-l sun pe el pentru expertiză acolo. Dar l-am sunat să-i pun întrebarea. Și mi-a zis-o și... Na. Așa că nu mai sunați oamenii pentru adevăr. Sunați-i pentru informații. Bun. Următoarea întrebare în legătură cu... Bine că nu răspund. Poftim? Și nu mă sunați pe mine că nu răspund. Ah, ok. Bun. Următoarea întrebare în legătură cu implementarea de procese și proceduri noi și de aplicare de avertismente. Și întrebarea ar fi ceva de genul, cum obișnuiești oamenii ca de acum încolo să primească avertismente și să le zici că, vezi că dacă după 3 avertismente te dăm afară. Cum, nu știu, cum introduci? Că practic undeva în zona aia teoretic, acolo creezi predictibilitatea când poți să vii cu o asemenea condiție, dar oamenii ăștia nu au fost obișnuiți cu așa ceva. Și e un proces șoc aici. Să vii cu... Da. E un proces pe care trebuie să-l respecti cu sfințenie și pe care trebuie să-l respectați cu sfințenie atunci când vreți să introduceți responsabilitățile și pe care dacă nu îl respectați, efectul va fi că veți întâmpina o rezistență foarte mare și riscați să vă dați compania peste cap. Și ceea ce faci este să o iei de jos în sus. Deci începe acest proces, liderii, managerii încep acest proces de mapare a responsabilităților de la oameni. Discuții cu ei, one-to-one-uri, în care li se cere, fără să li se spună neapărat, sau puteți să le spuneți cum contează, dar li se cere oamenilor să documenteze ei într-un Excel unde vreți voi, care sunt lucrurile pe care ei cred că trebuie să le facă ca să primească salariu. Și de aici pleci pentru prima și prima dată. Bineînțeles, cu informații, webinarii, dacă există MBA-ul de 30 de zile cu Răzvan, pe care am văzut în multe companii că oamenii îl urmăresc angajați. După ce ai mapat lucrul ăsta cu ei, începe un proces de feedback prin care vă asigurați că acele responsabilități sunt făcute fine-tuning până când devin verificabile, măsurabile. Și ei au și sens pentru manager, adică au sens pentru companie, pentru că veți vedea că ei vor veni și vor pune în responsabilități lista de o procedură sau checklist-uri. Vor pune tot felul de lucruri care de fapt nu sunt responsabilități. Sunt elemente din procesele și procedurile companiei, așa cum le percep ei. Și ăsta e un proces care durează cel puțin 3 luni de zile, să știi. Fine-tuning-ul ăsta, adică după ce încep oamenii, până când veniți cu echilibrare, cel puțin 3 luni de zile durează până când ajungeți la niște responsabilități bine scrise, documentate. După ce ați făcut etapa asta, faceți reangajare. Ce înseamnă reangajare? Reangajarea oamenilor. Adică vă puneți din nou la masă. Bă, uite, că am agreat împreună că astea sunt responsabilitățile. Uite, de acum înainte compania așa va funcționa. Uite care este sistemul pe care îl aplicăm. La fiecare responsabilitate care nu este efectuată, noi vom da avertismente. Ce se întâmplă cu avertismentele astea? Uite, avem o perioadă. Eu pun o perioadă buffer, adică primul quarter, după ce s-au rezolvat lucrurile astea, eu spun așa managerilor. Aveți obligativitate să fiți cu ochii sniper. Stați și căutați, băi, dar exagerat, adică stați cu ochii pe ei și căutați să vedeți unde nu sunt responsabilități care nu sunt îndeplinite și ploaie de avertismente. Dați avertismente în continuu.
fără să existe consecințe. Deci în primul quarter eu vreau doar să văd că se implică cultura, adică că oamenii încep să se obișnuiască cu faptul că dacă greșesc ceva primesc avertisment. Și nu se întâmplă nimic. Și știu asta, le spun. Da. Bă, nu se va întâmpla nimic. Nu te dă nimeni afară, nu se întâmplă nimic. Da? După ce s-a terminat primul quarter, însă aici începem și intrăm în logica lucrurilor și logica sistemului de management. Și atunci le spui la 3 sau la ce și tu decizi. Dar trebuie să ai combinația asta. La și chiar îi dai afară? Poftim? Chiar îi închizi contractul de muncă? Adică după aia trebuie să... A, nu, ne jucăm de-a business-ul și de-a sistemele de management. Nu, ne jucăm, e doar la mișto. Nu, e doar din... la glumă. Nu, e, nu-i pe pune. Nu. Normal că îl dai afară. Adică dacă ai agreat cu omul respectiv că la 3 avertizmente pe responsabilitatea respectivă, dacă nu se îndeplinește... Și treci în contract chestia asta? Sau... Anumit. Deci când zici reangajare, te referi la... efectiv, reangajarea o faci la nivel, la nivel formal, la, da, și poți să treci în contract, asta e treaba juridicului, nu-i treaba ta. Ce spun eu este în felul următor. Dacă faci lucrurile ca la carte, nu vei ajunge în situația să dai afară pe cineva. Și dacă ajungi să dai pe cineva afară, și de câte ori e nevoie să dai pe cineva? One fucking time. O singură dată. Și după aia toată compania înțelege instantaneu. Dar nu ajunge acolo. Deci până acum, în companiile cu care lucrez, nu am ajuns în situația în care să dăm afară pe cineva pentru numărul de avertismente. Dăm afară pentru deal breaker, adică pentru chestiunile alea de comportament care sunt instantanee. Toxicitate și alte lucruri. Dar avertismente, certuri, discuții, vai de mine, deci nu vrei să știi care e reacția la avertismente. Prima dată. Dar după ce oamenii văd că sistemul este echilibrat, că este la același pentru toată lumea, că toată lumea primește avertizmente, nu doar eu sau doar Gică, se trece repede peste chestia asta și efectul este nu pozitiv. Este super pozitiv la nivel de cultură, pentru că oamenii au nevoie de reguli, de limite. Avem nevoie de chestia asta cu toții. Și eu am nevoie, și tu ai nevoie, și Răzvan are nevoie, cu toții avem nevoie de regulile jocului în care să ne desfășurăm activitatea. Deci fără frică, frate, chestia asta. Dar așa, dacă te duci de mâine și spui că ai văzut un webinar cu Răzvan, mamă ce idee tare, hai să luăm responsabilitățile, s-a dus dracu totul. Și uite, fii atent, de ce o spun cu seriozitate? Pentru că este primul lucru pe care antreprenorii vor să-l implementeze. Primul. Când aud de TBF și îl văd pe Răzvan vorbind, când aud aia că responsabilitățile sunt lucrurile pentru demn salariu, le fac ochii ca la păcănele la antreprenori. Deci se luminează că face, mamă, cu ăștia, nu am bonusat, am dat bani și uite, de fapt, și de trebuie să le spun responsabilitățile. Și așa vor să facă. Nu. Treci prin managementul creșterii, trimestrială și așa mai departe. Da, pentru că toate lucrurile pe care ți le-am spus, trebuie să le stabilești într-o ședință trimestrială cu managerii. E un motiv pentru care am înregistrat tot cursul într-un anumit fel și am dat cum să se implementeze și așa mai departe. Iar apoi este un alt motiv pentru care am devenit partener cu Adrian și pentru care el conduce grupe de implementare pentru antreprenorii care vor cu adevărat să implementeze într-un an de zile sistemul complet și corect. Pentru că sunt multe mici astfel de greșeli, confuzii și mai mult decât atât, e frica antreprenorilor de a face, chiar fac ce e corect, chiar fac ceea ce e bine și ai nevoie de un grup de susținere, un grup care să îți permită și să-ți arate, uite, sunt încă 10 companii lângă tine, încă 11 companii lângă tine care au făcut aia și n-a murit nimeni și oamenii sunt. Pentru că doubt-ul ăsta pe care l-au foarte mulți, asta îi oprește să implementeze cu jumătate de măsură și a implementa cu jumătate de măsură nu merge nimic. Crede-mă că nu merge. Dar sunt două chestii care ar vrea să le clarific. De ce oamenii reacționează așa? Pentru că Adi a spus toată chestia tehnică, tot ce ai nevoie să știi ca să implementezi, dar să înțelegi mai bine, să înțeleagă oamenii mai bine de ce oamenii reacționează așa. Nu este o reacție la responsabilități și avertizmente și măsurători. Este o reacție la nou. Toți reacționează la nou, la necunoscut, într-un anumit fel. Necunoscutul egal risc în capul nostru. Oamenii, partea de a lucra pe responsabilități și avertizmente pentru ei este necunoscut. Și acum tu le spui, înainte ca ei să
guste necunoscutul, că voi trebuie să trăiți în necunoscutul ăsta toată viața voastră la noi în companie. Și vă dau și afară dacă nu faceți necunoscutul ăsta. Exact. Dacă nu vă place. No, no shit că oamenii reacționează ca dracu și se pun împotriva ta. E normal. Mm. Dar nu reacționează la tine, nu reacționează la sistem. Reacționează la necunoscut. Și e normal. Și atunci, ceea ce facem este să transformăm necunoscutul în cunoscut înainte să impunem treptat. În companie. Exact ceea ce a spus Adrian, cu dăm avertismente, dar nu se întâmplă nimic. Facem lucrurile cunoscute pentru că apoi să putem să facem trecerea, pentru că după oamenii nu mai au problemă cu el. Dar la început, la fel cum ai și tu problema. Când eu vin și spun, tu ar trebui să faci, de exemplu, când spun antreprenorilor, bă, să faceți mai puțin de 30 de interviuri pe lună înseamnă când vă faceți treaba de lider de companie. Mai puțin de 30 de interviuri de lideri. Și se sperie și zic, când dracu să le fac eu pe toate? De ce să le fac pe toate? N-am nevoie de atâția oameni. La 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 la, toată povestea. Necunoscutul și antreprenorii reacționează la fel la el. După ce i-am ținut puțin în proces, vin înapoi și zic, ok, cred că ar trebui să fac puțin mai mult de 30. Că încep să văd niște lucruri remarcabile și cum aș putea să-mi scalez compania asta. No shit, nu puteam să te conving de la început de asta, așa că trebuie să o iau mai cu țărâita. Da? Iar apoi trebuie să înțelegem beneficiul enorm pe care îl aduce pentru orice persoană din companie, pentru angajați, nu pentru tine personal, pentru angajați. Beneficiile enorme care sunt aduse de responsabilități clare, măsurabile și avertismente. Și anume, la început, implementarea responsabilităților și avertismentelor, oamenii au impresia și antreprenorii au impresia că va aduce foarte mult stres angajaților. De fapt, stresul adus sau percepția de stres este percepția de nou, nu percepția responsabilităților și avertismentelor. Pentru că ideea este așa, cel mai mare stres din viața noastră este adus de lipsa de predictibilitate. Ăla-i stresul cel mai puternic dintre toate. Pandemia, nu problema bolii a fost, nu asta a creat nebunia care a creat-o. Pandemia, stresul creat de pandemia a fost datorită lipsei de predictibilitate. Când ne închid ăștia? Când ne închid? Dacă îl iau, pot să mor sau pot să fie o răceală simplă? Lipsa asta de predictibilitate dată de situație și de faptul că din punct de vedere medical nu știam ce se întâmplă a creat tot stresul care a fost creat. Același lucru îl trece acum, nici nu vreau să mă gândesc la ucrainieni prin ce trec, dar români care nu sunt, noi nu suntem implicați în războiul ăsta, trecem printr-un stres. Din nou, necomparabil cu ce trec vecinii noștri, însă trec printr-un stres. De ce? Pentru că tocmai acest eveniment a adus din nou o lipsă de predictibilitate. Nu știi ce se întâmplă. Vine și la noi o bombă, ne ducem și noi să ne batem, ce se va întâmpla? Și atunci lipsa asta de predictibilitate creează stres. Responsabilitățile, ele ce fac în primul și în primul rând este să creeze predictibilitate. Faptul că eu ca angajat știu exact obiectiv ce se așteaptă de la mine și ce înseamnă pentru mine să performez. Nu poți tu ca șef să-mi spui că nu fac lucrurile bine dacă eu chiar le fac. Da? Și al doilea lucru îmi creează un plan mai clar de carieră dacă fac bine. Pentru că eu în cursul de management explic foarte bine apoi sistemul de ranking pentru oameni. Și anume că pe fiecare rol trebuie să existe diferite nivele, diferite nivele de responsabilități. Ca eu să pot să cresc de la junior, la specialist, la senior, la VP la și așa mai departe, îndeplini mai multe responsabilități. Când eu pun asta în fața oamenilor și le spun, astea sunt cererile și tu poți să treci de la nivelul ăsta la nivelul ăsta, îndeplini responsabilitățile astea, tu poți să treci de la nivelul ăsta la nivelul ăsta, îndeplini responsabilitățile astea foarte obiective și clare, atunci eu îți dau ție înapoi controlul pe viața ta, pe cât alegi tu să câștigi, pe cât alegi tu să muncești, pe ce alegi tu să faci.
Până atunci, controlul e la tine ca antreprenor. Și asta e de căcat. Pentru că nimeni nu vrea să aibă viața și venitul și toate celelalte controlate de o altă persoană care, sincer, nu sunt în sura cu ea, nu sunt, nu e mama, nu e tata, nu e nimeni. Am terminat slujba. Ok, dar aici, practic, tu trebuie să ai tot... aici mergi mult în viitor. Adică... Da, mă rog, nu e important. Nu e important. Asta e lucru care eu cel puțin. Mai chestia era că tu dacă vrei să-i pui în fața acelui om practic toate posibilitățile sau toate oportunitățile, posibilitățile pe care le dai, ai inclusiv trebuie să-i spui și până unde se oprește sau teoretic până unde se oprește ție viziunea sau așa și salarii și tot. Și nu poți din momentul. Adică depinde de poziția în care ești. Dacă ai deja procesul, l-ai executat deja, ok, vei ști, dar în momentul ăsta, de exemplu, eu nu pot să zic unde va evolua, nu știu, pe un anumit rol unde poate să ducă, că clar crește, clar evoluează, dar nu știu care e. Stai, da, bine, asta e career planul pe care poți să-l faci separat, dar vezi că oamenii au nevoie să știe, majoritatea dintre ei nu au nevoie de lucruri atât de exacte tu cât crede specifici lucrurile. Au nevoie să știe că există opțiunea de creștere. Au nevoie să... Da, career plan ajută foarte mult, da? Dar ceea ce spune Răzvan este de această grilă pe rol. Acolo poți să faci fără niciun fel de problemă. Adică dacă tu mă angajezi la tine vânzător, începător, poți să-mi desenezi, să-mi spui, bă, uite, astea sunt responsabilitățile sau uite, aici o să ajungi când ești mediu și aici ajungi când ești vânzător senior și uite, avem trei colegi care sunt vânzători senior și ia uite că și-au schimbat mașina, și-au făcut casa și așa mai departe. Asta ține, uite, eu... Ai dreptate, uite, asta aș putea să fac. Da, foarte simplu. La întrebările de angajare, am o întrebare care e derivată, îmi pare că e derivată din tâmpenia asta de întrebare, unde te vezi pe 5 ani. Și o întreb altceva și o zic, băi, drag George, să presupunem că te-am angajat. Ai venit la mine în companie. Au trecut 3 ani. Sunt 3 ani din momentul ăsta. Suntem în 2022. Hai să ne ducem în viitor, în 2025, să ne uităm înapoi. Spune-mi, te rog, ce ar fi trebuit să se întâmple în ăștia 3 ani ca tu să fii mulțumit de progresul tău profesional și personal. Și aici ce spun ei nu prea mă interesează, că fiecare are altă viziune. Ce mă interesează însă este dacă are vreun răspuns. Și sunt două categorii de oameni. Sunt unii cărora nimica feței se blochează și am văzut reacții de trebuia să-mi muși buza, că nu puteam să mă abțin de râs. Deci pur și simplu e shutdown la față. Este shutdown, se blochează tot, neuroni, tot. Și o privire de aia că nu înțelege întrebarea. Adică mă mai întreabă o dată, cum adică să treacă 3 ani? Păi zic, da, uite, eu ce repet. Păi nu, că eu nu... Îți promit, vă trece. Nu, stai să vedem, da, mai auzi, stai să vedem. Deci ori spun stai să vedem sau nu m-am gândit sau nu răspund nimic. Și sunt ceilalți care sunt așa, pac, păi fii atent, aș vrea așa, aș vrea să ajung în poziția aia, aș vrea să să-mi crească, să fac, să mă mut, să învăț lucrurile, nu știu care. Băi, spune, omul îți dă instantaneu, tu, pe care îl vrei în companie, evident, nu? Pe ăla care s-a proiectat în viitor și care știe ce vrea de la viața lui. Eu am o întrebare și mai bună. Tu ca antreprenor, în care dintre astea două categorii te afli? Pentru că tu, la cum mi-ai răspuns la întrebare, te afli în prima. Vom crește, se va întâmpla, încă nu știm. Dragule, da, importantă viziune. Faptul că mijloacele se schimbă pe parcursul călătoriei în business, asta nu înseamnă că noi nu ar trebui să avem clar bornele și unde vrem să ajungem. Vorbim acolo de rezultate. Da, se schimbă mijloacele, dar faptul că trebuie să schimb mijloacele, asta nu înseamnă că eu în 2 ani nu pot să ajung la 10 milioane cifre de afaceri și apoi în 4 să ajung la 40 și apoi în 10 să ajung la 100. Mijloacele se schimbă, dar scopurile, de ce se schimbă? Faptul că tu nu ai claritatea ta, predictibilitatea asta la tine în cap, n-ai cum să o transmiți celorlalți care au nevoie de ea. Când îți este clară viziunea și misiunea și știi de ce naiba faci lucrurile pe care le faci, toate deciziile devin mai ușoare. Toate deciziile. Și aici îți dau un exemplu meu personal chiar de zilele astea.
Pentru că eu știu unde vreau să ajung peste 20-30 de ani, ce vreau să fac cu business-urile pe care le-am creat. Și pentru că știu până în ultima celulă din ADN-ul meu că nu este despre bani, decizia pe care ați văzut-o cu toții zilele astea de a suspenda activitatea întregii companii și de a ne implica în ceea ce se întâmplă, pentru mine a venit natural, pentru că ține de viziunea mea. Și ghiși ce? Am avut surpriza extraordinară de a vedea colegi de-ai mei cărora le-au dat lacrimile și care mi-au dat feedback și au spus că sunt extraordinar de mândri de ceea ce facem pentru că își doreau foarte mult să ajute și nu știu cum să fac asta. Și au stat aseară peste program, au venit dimineață, au început să sune. Deci, și asta ține de viziune, adică în momentul în care știi ce vrei să faci, toate deciziile devin mai ușoare și reușești să ajungi, aduni în jurul tău oameni, că o tot spun, care rezonează cu povestea ta. Și care știu că alături de tine pot face mai mult decât ar putea face individual. Și când Da. faci asta, băi, nu mai contează că tehnică, că se schimbă, că tehnologie, că AI, că... pentru că călătoria în sine devine absolut spectaculoasă și mult mai importantă decât... Deci, voi practic spuneți rezultatul final sau vă referiți la efectiv la punctul final sau pentru că eu am înțeles că ar trebui să cunosc și proces sau da, etapele Măcar tehnic. bornele prin un... Ce e? Checkpoints, ceva de genul. Urmează să fac în următoarea perioadă unul din webinarele pe care vreau să le fac. Este despre cum să creezi un plan de business, un plan de afaceri. Și sunt acolo vreo 40 ceva de întrebări. Dar ideea este că am creat vreo 500 de planuri de afaceri până acum, în 20 mama lor de industrie, dar și am trecut prin 11.000 de template-uri și de păreri din diferite contexte și din ce am încercat eu să mă educ și ce am văzut că lipsește în aproape orice plan de afaceri. Nu lipsește viziunea, ok, unde vreau să ajung în 10-20 de ani, de cel mai multe ori cam orice plan de afaceri zice că ar trebui să ai chestia asta și ok, cam la ce cifră de afaceri vrei să fii, ce angajați, în câte țări vrei să fii, câte birouri, care sunt produsele principale pe care le vei vinde, către cine vei vinde și așa mai departe. Dar unul din lucrurile care lipsesc este ce reguli respectăm noi pe parcurs. Pe drumul către acea viziune. Și aia face parte din cultura organizațională. Pe lângă obiceiurile care noi le respectăm și care alea ne creează un context de performanță, este extrem de important, ok, care sunt regulile pe care le respectăm pe parcurs? Și ăstea derivă din valori. Ok, Deci ce reguli? aici te referi la moral, da? Deci Da. le declară respect. Ok. Și ok. Moral, da, putem să o numim moralitate. Dar ce reguli respectăm? Adică, în momentul în care există o atrocitate, ne folosim de ea să ne promovăm business-ul sau ne ducem să ajutăm pur și simplu că asta vrem noi să reprezentăm? Nu stăm acum să ne facem publicitate pe baza lucrurilor care se întâmplă nu știu unde. Da? Care sunt regulile? La fel, reguli de să rămâi la mine în companie sau să nu rămâi la mine în companie. Pentru Îți dau că un exemplu. Ar fi un exemplu, ar fi foarte util. am un exemplu de astăzi de dimineață. Am avut un mastermind de la ora 9 la 9:45 în care unul dintre antreprenori a venit cu următoarea speță. El este un dezvoltator imobiliar și are în momentul de față un contract foarte mare de 4 milioane de euro de semnat. Problema este că el este AG. El dezvoltă, el construiește, da? Și iar dezvoltatorul a început să-i ceară negocieri.
Și negocierea este foarte imorală din punctul lui de vedere. Adică i-a zis prima dată trebuie să cobori pentru că toată lumea a venit cu 200.000 de euro preț mai jos ca tine și trebuie să vii și tu la același preț dacă vrei. Ăsta a sunat, a vorbit cu directorul de șantier, directorul șantier de, i-a zis al dezvoltatorului. A, păi stai că știi că ofertele sunt cam aceleași, sunteți la câteva mii de euro, e doar unul care e mai scump ca voi. După care antreprenorul a zis, păi ne, ok, i-a făcut discountul respectiv. Au zis, ok, hai să ne întâlnim la contract, s-au întâlnit la contract și dezvoltatorul a venit din nou și a cerut, zice, stai, păi nu, că abia am început să negociem, mai avem, că trebuie să mai cobori. Și ăsta, dezvoltatorul, unul dintre dezvoltatorii mari din România. Și întrebarea antreprenorului, la masă mă dira asta, face, cai, păi ce-ați face? Totuși e un contract foarte mare, eu dacă scad, îmi permit să scad, am o marjă de atâta, pot să ajung la o marjă atâta dacă dau discountul. Dar voi ce-ați face? Și eu am zis în felul următor, zic, bă, eu, pentru mine, mie astea mi se par momentele alea vitale sau decizii, momentele de luat decizii în care te uiți la business, te uiți la tine și te gândești în felul următor. E momentul să fac un compromis? Și de cel mai multe ori, pentru mine, răspunsul este nu, sub nicio formă. Pentru că în momentul în care ai făcut compromisul ăsta, te-ai transformat într-un bișon. Ești bișonul lor. Dacă tehnicile lor de negociere nu sunt corecte și pe tine te deranjează și evident că te deranjează, frate, ești da mai compania, găsește alte metode. Adică, câteodată nu e despre bani. Câteodată trebuie să fie despre valorile tale. Și asta este, știi că tot vorbim de valori și am zis, bă, una e să le avem desenat pe pereți, alta este, uite-te în sufletul tău și ia o decizie raportată la valorile pe care le ai. Nu la banii pe care i-ai de câștigat sau de pierdut. Și chiar sunt curios ce decizie o să o ia. Chiar sunt curios, pentru că un antreprenor care mi-este drag și sunt curios cum o să gestioneze povestea asta, pentru că are și altă presiune. Pierdut niște contracte, adică e o chestie și cu presiune. Mm-hmm. Pusă. Și sper din tot sufletul să decidă și să spună nu acestor colaborări, acestui tip de colaborări. Și dacă spune da și dacă spune nu, una e doar o cale mai scurtă către ceea ce ai nevoie să faci în viață, cealaltă e o cale mai lungă, dar nu te... De asta iubesc DAO. Filozofia DAO. Pentru că nu este despre a greși sau despre a face perfect sau este modalitatea în care se măsoară ceea ce faci. Este o cale mai lungă spre viața pe care tu ți-o dorești sau cine vrei tu să fii sau e o cale mai scurtă. Pentru că o cale mai lungă pentru antreprenorul ăsta este să-și calce pe valori, să ia contractul, își va da seama într-un an sau doi că n-a făcut ceea ce era bine pentru el și apoi ajunge să facă ceea ce era bine pentru el și pentru valorile lui. Și atunci doar e o cale mai lungă de a ajunge exact în același loc. Are sens, da. Da, ok. Mai ultima întrebare pe care am notat-o are legătură cu finanțele personale. Și este tot felul de circulă tot felul de teorii, cât ar trebui să îți aloci pentru, nu știu, plăceri, cât ar trebui să pui deoparte și așa mai departe. Tu te-ai inspirat de undeva? Nu ai venit în locul procentual, așa? Nu? Okay. Nu ai venit în locul potrivit. Okay. Care e inside? Deci fii atent, la nivel la nivel de business, lucrurile sunt la virgulă. Deci când vine vorba de business, cash flow, absolut totul este la nivel de virgulă. Totul este controlat, supravegheat. Îmi încep dimineața cafeluța, prima cafea, cu cash flow. La nivel personal, habar n-am. Este un haos total. Nu există nicio regulă, nicio disciplină, nu există nimic. Nu știu dacă e bine sau dacă e rău, dar frate, n-aș putea altfel. Adică I need that. Am nevoie să mă simt că nu trebuie să am control chiar peste tot. Deci nu pot să-ți dau un sfat aici. Personal, nu. Business, povestim multe. Ok, de acord, 100%. Ok, de acord cu chestia asta. Întrebarea, personalul, la urma urmei, e finanțat tot de business. Și întrebarea e, ok, e clar că depinde cât de repede vrei să crești. Și în funcție de aia... întrebarea e vagă, relativ vagă. Dacă există un guideline, dacă există un guideline așa decent pentru cât ar fi corect. Eu am senzația că se pune atât de mult emfază în ultimul timp pe cum să-ți împarți banii aia personali.
10% dui la investiții, 10% fă asta cu ei, 20% fă asta cu ei, nu știu ce. Eu, pentru mine personal, de fiecare dată m-am zis, ok, m-am dus puțin la fundament și am zis, ok, de ce să fac toate astea? Care e motivația principală? Practic, întrebarea mea este, practic, tu când scoți bani din firmă, decapitalizezi firma, atunci creșterea ție scade. Nu, cu firma întrebarea era până... tot o altă poveste, eu nu scot bani din firmă. Firma mă plătește pe mine te plătește ca pe tine. Acționar. Te plătești tu pe tine, de fapt. Firma mă plătește pe mine ca acționar și mă plătește pe mine ca angajat atunci când acționez și ca CEO sau ca în alt rol într-o anumită companie. Astea sunt foarte separate. Aici vorbeam pur de banii mei, de stilul meu de viață. Iar la mine lucrurile au fost de fiecare dată foarte simple. Câți bani am nevoie anual să trăiesc stilul de viață pe care mie îmi place? Și asta a fost tot. M-am asigurat că am banii ăia. Restul... Okay. Clar. Restul nu m-a interesat nici să investez, nici să fac avere, nici să pot, da, sparg toate regulile care ar trebui să fie urmărite, pentru că pur și simplu nu mă motivează. Nu am nici cea mai mică motivație, nici să învăț despre cum să pun bani în cripto ca să fac încă 100, 200, 500 de mii de euro. Ca să ce? Eu am banii mei necesari să trăiesc stilul de viață care mie îmi place. Iar mai mult decât atât, îmi place să fac business-uri. Îmi place să cresc afaceri care ajută oameni, care fac o diferență, să-mi trăiesc viziunea și așa mai departe. Dar cum am ajuns aici? Eu am testat. Cum înțeleg de ce spuneam că nu e o întrebare care s-a adresat să mă pun vouă? Mie îmi place foarte mult răspunsul, într-adevăr. Duce spre hedonism, așa. Eu cum am testat a fost așa. Eu am vrut să văd, ok, cum este să trăiești cu... Bun, când am ajuns să pot să-mi permit să testez. Cum este să trăiești... Înainte nu era testare, era... Înainte era obligație. Da, da, Alex. Cum e să trăiești cu 5.000 de euro pe lună, cum e să trăiești cu 10.000 de euro pe lună, cum e să trăiești cu 20.000, cu 30.000, cu 50.000 de euro pe lună. Și am ajuns la o sumă la care am reușit să fac diferența între stil de viață și confort și ce îmi place mie și soției mele și ego. Ceea ce m-aș fi dus să plătesc pentru lucrurile alea doar pentru ego, nu că aș fi fost mai fericit și așa mai departe. Și am ajuns la o sumă. Iar suma asta se modifică cu inflația. Da. Normal. Să pot să cumpăr să fac aceleași lucruri care le făceam înainte, da? Dar este o sumă Da, văd că nu vrei să zici care o ziceai până acum. O singură întrebare, e peste 25.000 sau sub? E 30.000. Aha, ok. E sumă, da? De fapt, nu mă uit pe ea lunar, că e 360.000 pe an și pe aia e ceea ce știu că... Da. De acolo. Ok, clar. Dar asta puțin contează care e suma, pentru că văd oameni care au nevoie de mult mai mult ca să fie... Mai mult, corect. Da, și mult mai puțin alții. Împliniți, alții îi văd extrem de fericiți cu mult mai puțin. Nu cred că e despre asta. Eu am nevoie să experimentez anumite lucruri în viața mea, care mie îmi plac. Da? Acum. Când îi le spun lui Adrian, zice că sunt un dobitoc. El nu ar face niciodată chestia asta. Fuck it, e viața mea. La fel, nici eu n-aș fi construit o casă. Că nu înțeleg sensul. Tiny house. El și-a făcut casă. Auzi, nici eu nu înțeleg sensul să știi, dar ce să facem? Să fie copil. Nu avem libertatea de a face tot timpul ce vrem. Da, dar cred că, din nou, să-ți alegi tu pentru tine și cred că e important să testezi. Dar ca să ajungi să ai, trebuie să-ți câștigi dreptul să testezi. Asta înseamnă că ai nevoie să creezi ceva, astfel încât să poți să-ți permiți să testezi. Dar vreau să ajung la final, la ce vreau să spun. Cred că fiecare om ar trebui să știe, băi, atât am eu nevoie. That's it. Restul, nu încerca să faci avere cu ei, nu încerca să îi, nu știu ce dracu să le faci.
folosește-i să crești ceva, să creezi ceva, să ajuți ceva, să faci ceva cu ei semnificativ. Pentru că eu cum am luat decizia asta, m-am uitat, ok, ajung la 80-90 de ani, la cât dracu voi ajunge, nu știu. Și mă voi uita în spate. Și ce, voi fi fericit că am un cont nu știu cât? Nu. Voi fi fericit cu experiențele care le-am trăit, cu ce am reușit să creez. Cam de atât. Și Adrian, cumva, cam ăsta e cadou oamenilor care au trecut de câteva ori pe lângă moarte în viață. Că se ajuns să se prioritizeze lucrurile instantaneu. Ce e important în viață și ce nu. Nu recomand experiența. Doar e un short. Adică nu voit, nu recomand de voit, pe că altfel... Sunt mulți care o recomandă. Eu cred că ca să înveți să trăiești, trebuie să înveți să mori. Și da, sună așa clișeic, dar e o chestie poate cea mai profundă. Cea mai profundă. Vreau să vă zic o chestie. Este o aplicație pe iPhone. Random, în mod aleatoriu, îți trimite 3 notificări pe zi cu citate despre moarte. Și mulți au o reacție, că, de ce dracu ai vrea să ai așa ceva pe telefon? Dar să știi că ajută la ce spuneai tu, că practic ca să trăiești, trebuie să, adică ca să trăiești o viață frumoasă, trebuie să ai prioritățile setate. Păi, mie îmi place, mi-a plăcut enorm speech-ul Jobs de la Stanford, enorm, și îmi place în continuare și îl urmăresc cel puțin o dată la câteva luni și îl pun prin trimestriale. Care? Steve Jobs are un speech la Stanford în 2005 și el spune așa, face, bă, în fiecare zi de în fiecare dimineață când mă trezesc, mă uit în oglindă și mă întreb, dacă aș ști că mor diseară, aș mai face lucrurile pe care urmează să le fac astăzi și aș mai lua deciziile pe care urmează să le iau astăzi? Și de câte ori răspunsul este nu câteva zile la rând, îmi pun întrebarea serios dacă sunt pe drumul corect de viață. Deci conștientizarea faptului că totul este atât de efemer și atât de, deci doar un plic, te ajută extraordinar să iei decizii ancorate în realitate, să fii alături de oameni, să fii autentic. Te ajută să te grupezi cât mai repede cu valorile tale. Pentru că uite la trimestrială, există o întrebare în a doua zi care mie îmi place enorm. Și după ce trecem prin toate întrebările de viziune, de misiune cu toată lumea, ajungem la ultima întrebare, care este de fapt întrebarea de clarificare pentru toți care participă acolo să se alinieze. Deci după ce am stat o zi întreagă și au spus fiecare unde să văd peste 5 ani, cum văd ei business-ul și așa mai departe, dragul nostru prieten Răzvan a pus o întrebare acolo genială, din toată trimestriala, este lucru care îmi place cel mai mult. Și spune în felul următor: dacă ai ști 100% că peste 5 ani mori și compania asta ar fi a ta, care ar fi cadoul pe care l-ai lăsat comunității? Ce ai face tu cu această companie pentru comunitatea din care faci parte? Și aici fiecare, și este spectaculos că unii înțeleg comunitate doar ei și familia lor, alții înțeleg comunitate orașul în care sunt, alții înțeleg comunitate țara, alții înțeleg planeta. Și abia atunci stau cu ei și le explic, guys, vedeți că întrebarea asta este pomnul realității în față. După ce a stat o zi întreagă și a spus tot felul de lucruri, dacă răspunsul la întrebarea asta nu se regăsește în ceea ce a spus astăzi, n-ați fost autentici. E mult mai ok cu 5 ani decât cu o zi. La o zi, ceea ce am uitat și eu din întrebarea lui Jobs. Pentru că am luat și eu întrebarea lui Jobs și este o întrebare care pur și simplu te ancorează în realitate. Însă am avut o perioadă lungă de timp când am luat și eu obiceiul ăla, care am văzut că mă punea într-un fight or flight mode. Și când ești într-un fight or flight mode, nu e tocmai cel mai bune decizii pentru tine. Și când i-am schimbat termenul și am zis un an, doi, trei, cinci, am văzut că am mult mai multă claritate pe ce se întâmplă. Dar fundamentul rămâne același. Mult prea mulți oameni își trăiesc viața ca și cum nu se va termina. Ca și cum au timp
să le facă pe toate, au timp să facă toate greșelile. Nu avem. Nu avem. Mă bucur că am dat-o și în filozofie. Chiar mă bucur. Nici să te duci în partea cealaltă, în care să trăiești doar pentru tine că, aulă, se termină și trebuie să experimentezi XYZ, dar nici în partea cealaltă în care tot să trăiești cu impresia că viața asta va merge la nesfârșit. Pentru că nu va merge, nu știm când se va opri. Și vrei ca în momentul ăla în care știi că vine finalul, să fii mulțumit. Măcar ultimul. Că oricum nu știm ce se întâmplă după. Oricât de mult, oricât de religios ai fi, oricât în orice religie ai crede, în orice Dumnezeu ai crede, în orice, orice modalitate de a vedea moartea și sufletul și mai departe, știm deocamdată decât de o singură persoană care s-a întors după și nici de aia nu suntem siguri. Așa că nu prea știm, ne place să credem, fiecare avem credințele noastre despre what happens next, dar nu avem o siguranță. Pe ce avem siguranță e pe acum. Cel mai frumos răspuns pe care l-am auzit în viața mea despre ce crezi că se întâmplă după moarte a fost de la Keanu Reeves, de la ăsta de a juca pe Neo în Matrix și pe John Wick și așa mai departe, care este, el ca ființă, ca om, este un om absolut fabulos. Și a fost întrebat într-un talk show despre ce crezi că se va întâmpla după moarte, în ce crezi, și a stat vreo 10-20 secunde, n-a zis nimic. Și zice, lucrul de care sunt sigur este că oamenii care mă iubesc vor plânge. Și that's it. Și cam este singurul lucru de care putem fi siguri. De what happens next. Hai că am terminat foarte frumos. Da. Spirit antreprenorial puternic aici. Bine, băieți, mulțumesc foarte mult. Spor la treabă, vă doresc. Să aveți, mulțumesc mult, dragule. Mulțumesc, Adi. Spor la ajutat și la ce încerci să realizezi acolo. Pentru cei care ne-au urmărit, aș vrea să spui câteva cuvinte despre ce faceți. Păi, suntem împreună cu Asociația Zi de Bine, cu Melania Medeleanu. Vrem să sunăm 10.000 de companii din România. Obiectivele sunt felul următor. Prima și prima dată vrem să strângem bani, pentru că există acest hype în momentul de față cu ceea ce se întâmplă cu războiul din Ucraina, dar întotdeauna lucrurile, după ce trece efectul ăsta emoțional, lucrurile încep să se mai calmeze și oamenii, aceste ONG-uri, vor avea în continuare nevoie de finanțare ca să susțină ceea ce se întâmplă la graniță. Până acum au trecut în România oamenii care și-au permis. Au trecut, într-adevăr, au fost și multe remarci pe Facebook, așa este, au trecut oamenii care au avut unde să se ducă, au avut rude în Europa sau Polonia, Germania și Italia, fiind țările de destinație, și oamenii care au avut bani sau au știut că se pot susține, pentru că le-a fost mai ușor să ia decizia. Problema este că mai sunt câteva multe milioane de oameni care nu au avut aceste condiții, n-au aceste resurse și care acum se văd nevoite să-și părăsească casele și să treacă granița fără niciun fel de resursă. Și abia de acum încolo începe greu. Și atunci obiectivul nostru este să strângem, să capitalizăm această asociație Zi de Bine. Sperăm noi cu 1 milion de euro în următoarele zile, bani pe care vrem să-i strângem donații de la companii. După care avem această nevoie de medicamente. Suntem în legătură cu comunitatea antreprenorială din Cernăuți. Am discutat astăzi dimineața acolo. Oamenii au nevoie de medicamente. Ne-au trimis o serie întreagă de atele, feșe. Este război, adică oamenii mor, este nevoie de înlocuitori de sânge, sunt nevoi medicale reale, urgente, de care este nevoie. Am început să strângem și aceste medicamente. Avem pe cineva la Iași, vorbitor de limbă rusă, care
toată stima pentru el, va trece granița și se va duce către CNU, va încerca să ajungă la acești antreprenori, la această comunitate, să deschidem un culoar, să le ducem aceste lucruri. Deci asta facem acum. Sunăm toată compania, Termene Pomoroși a suspendat procesele de vânzare, de marketing, sunăm companiile, sunăm antreprenorii din România, pentru că avem această comunitate imensă, vedem cine vrea să ne ajute. Mulți dintre ei deja au donat, dar repet, faptul că am donat odată, guys, n-am dat o bifă undeva și am spus gata, am făcut-o și pasta și pot să dorm la noapte liniștit. Sunt nicio formă, dar cei care înțeleg ce se întâmplă trebuie să înțeleagă că acest e un proces continuu de care este nevoie și trebuie să venim cu resurse. Da? Și cam asta ar fi pe foarte scurt lucrurile pe care le facem. Avem două puncte de strângere, de colectare, unul la sediul nostru din Ploiești și am început să aici și mai avem la AFI București, acolo unde este Melania și o să ajung și eu imediat după ce terminăm această înregistrare și strângem și acolo. Există listă pe pagina mea de Facebook cu lucrurile de care este nevoie, adică ce am făcut, am sunat, știm concret de ce este nevoie, nu avem nevoie de toate lucrurile de care n-au oamenii nevoie acasă, nu. Sunt nevoi punctuale, concrete, reale, avem poze, situația este din ce în ce mai dramatică. Și închei spunându-vă că din punctul meu de vedere, războiul ăsta e și războiul României. Nu este doar războiul Ucrainei, nebunul ăsta, nenorocitul ăsta, psihopatul și cum am vrea să mai spunem, el nu poartă un război împotriva Ucrainei, el poartă un război împotriva noastră, oamenilor care vor să fie liberi, care vor să trăiască într-o democrație, împotriva oamenilor care vor să aibă control asupra vieții lor și să poată să ia decizii. Și trebuie să-l oprim cât putem fiecare cum putem, pentru că altfel societatea în care trăim și cu care ne-am obișnuit și unde vrem să ne creștem copiii, există astăzi, din păcate, un risc de a dispărea. E destul de real. E la granița cu noi. Nu e foarte departe. Foarte, foarte aproape. Deci implicați-vă, guys, fiecare unde puteți, nu neapărat în ce facem noi, dar cum puteți fiecare, rugăminte mare, implicați-vă, pentru că ăsta este momentul în care să ne trăim valorile alea despre care ne place să povestim. Le-am citit noi prin cărți, am spus despre ele și așa mai departe. Ăsta e momentul, nu? Sper să nu mai există altă în viața noastră, în care putem să luăm aceste lucruri și să le traducem în comportamente. Chiar dacă avem de pierdut. Asta este. Vom vedea. Da, Răzvan, mulțumesc frumos pentru... Mulțumesc și eu și dragilor, toți cei care puteți să faceți ceva și vreți să faceți ceva. O să lăsăm un link în descriere unde puteți să mergeți și să ajutați. Din nou, nu este o situație doar acum, va dura. Și dacă putem să facem ceva, cred că ar fi bine și cred că ăsta e momentul. Bun, dragilor, vă mulțumesc și... Mulțumesc și eu, Răzvan. Bun, zi faină. În următorul episod. Salut. Și ne revedem curând. Ciao.